Noapte bună. Noapte bună, doamna mama lui Chris. Ești secundă de ăla? Da, ăla. Ai un secundă că decayul meu încă ajunge. Acum e aproape. Nu mai țopă în jur. What the fuck, m-ai văzut? Tu pe mine și eu pe tine nu te vedeam. Era cam greu să nu te văd țopăind în jur ca bou. Bun, one more. Mai vezi dacă mai e un cont similar sau ceva genul. Nu, de unde mai am? Trebuie să mai ai unul. Știu sigur că mai aveai încă unul. Pe am mai făcut noi pe ăsta, așa. Da. Nu, dar aveai aici. I don't remember why you had more than one, but you had. Sau poate mi fac în cur memoriile. Stai ca să văd dacă ți l-am trimis ție până acum vreodată. Maybe not. E un chat lung, nu l-am șters ever. Nici eu. Cred. I need blackmail material for future. Can suck my dick for future. Aha, deci ești gay. Ai fantezii cu inocentul de mine. Vrei să-mi furi inocența? Lumea deja vorbește de restanțe. Urăți facultatea. Cum mă? 3 e-mail-uri de ale mele nu-s bune, what? Whatever, let me see if I can ask an idiot or something around here. Perfect. Idiotul merge în perete. This is the perfect moron to sign this shit. Hai că mă, dă la 1-10 gold să semneze porcărie. Asta încerc, dar toți ăștia nu răspund. Oh, uite, mi-a răspuns unul. Te pot mitui? Îi dau 20 de gol la mai mult decât suficient. Bun, am făcut rost de semnătură. Great. Eu am făcut rost de semnătură, idiotul a făcut rost de 20 de gol, toată lumea e fericit. Perfect. E același idiot care mergea în perete, by the way. A moron, but useful. Nu require authenticator. Why the fuck would you have that there? Fucking game. Now, roster, put his to shadow. Bun. Puneau back to guild control. This is so stupid. Ce ai făcut, băi? What the fuck? Stai, mă, nibunule, mă. You disgust me. Mamă, ce turban de turc am. Level 1. These noobs. You are a puppet now. Asta ca să nu mai te o concentrăm niciunul din noi cu look, guild invite. Bă, aia e culoarea rahatului. E că schimb un roșu, o schimb un roșu aprins, ok? Bine. E la fel, ce mersi. N-am nevoie de cuțit. Ce nu trebuie cuțitul? Ce arăt eu aici? Om stila. Da, asta arată mai binișor. Intrăm pe Monk, I guess. Toate trebuie să intre până la urmă în gildă, ia-le pe rând. Numele? Keldar. N-am o Keldare. Căldare. Oh my god. You motherfucker. That's perfect. You need to main that character now. That's your main. Nu te-ai gândit la aia pentru că ești... Nu știu ce am auzit nimic ce ai zis. Nu te-ai gândit la aia pentru că ești o căldare. O faci intenționat, așa eu fac. Nu. Aș fi vrut să fie intenționat, să fie așa genial intenționat. Eu sunt un geniu, doar că nu vreau. Ce nume mai impun și pe astea. Tu l-ai ales, nu eu. Încă bine, sec dick for a living. Next. Mergi de logout, oh. Bă, ce șmechere melodia asta. Care? De la ăștia, de la tribu. Eu cred că suntem aproape gata, ce naiba, mai ai... Unul mai. Druidul și... Doar druidul mai ai? Druidul și atât, da. M-a-v-a-r-a-n-t-h. Mavaran. Îmi place numele asta, sună bine. Toate îmi plac. La cântarul ăla? La cântar, bă! Mi-l suși la cântar. Și acum intră pe oricare vrei tu din ei, poate pe Dicky, dacă e și bagă-mă și pe mine. Gen, toate ale mele. Primul e Crimson Light. Lumină. Ai ca ale mele nici nu trebuie să ți le fucking bâlbâiesc. Stai, mă, lumin. I am lumin. Hai, next shit, Crimson. Asta e că am și uitat, cred că e Steel ăsta, da, e Steel. Vrei să furi? Nu, Steel, S-T-E-L. Ai Steel. Aia te încarci. Stau cum nu stau eu dacă stau, cum să nu stau, dacă stau cum stau, că stau. Nu mai stai atât de mult că nu e sănătos. Prea mulți Crimson. Următorul e Crimson Gun. I use guns. Look at these guns. I have these high guns, these huge guns. E gelos. Ok, următorul e Mon cu Crimson Fist. Îți dau cu pumnul. Crimson shit. Next Crimson shit. Hai, dăm pe Crimson Blade. Blade, Crimson Blade.
Următorul o să fie Beast. E de Crimson Beast, man! Ai Beast? Ăsta e Druid cumva? Da, Crimson Bolt e următorul. Bolt? Da, Bolt. Boruto? O să că te în guild. Already in a guild. Încă două. Că următorul e Crimson Smite. Asta e Pristul. Oare? Are. Do it now. Do it now! Get on the ground now! Și ultimul e Crimson Curse. Crimson Curse. Warlock wannabe. Și ăsta e în guild. Sau mai vrei să mai jucăm azi? Aș vrea, dar m-am plictisit de palac. Monk! Poate putem să jucăm după masă? Gen, vreau și să mă să mănânc, mi-a adus mama cu stele. Da, mănâncă. Anyway, îți dau mesaj când termin. Bine, sper să nu-ți ia 2 ori, da? Probabil. Ciao. Motherfucker.